Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Vreau să văd pentru următoarele 24 de ore. Uite, te poți gândi la o situație, da, care te preocupă sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Hai să vedem așadar. Ok, a început citirea cu o arcană majoră. La baza pachetului avem așa, 6 de bâte, da? Steaua 6 de bâte, o conexiune cu un vărsător, dar văd aici o victorie legată de partea de tehnologie, o victorie legată de o persoană suspusă, e vorba de o persoană victorioasă, e vorba de o persoană care cumva se află la un nivel înalt. Pentru unii poate să fie și un succes legat de partea profesională. Unii parcă aveți aici un eveniment, nu știu, o nuntă, o zi de naștere, ceva este. Da? E o perioadă în care tu ai parte de victorie, ai parte de reușită, este o perioadă în care lucrurile se manifestă diferit în viața ta. Moartea, o conexiune cu un scorpion. Pentru tine văd aici o transformare puternică prin care treci. Tot pentru tine poate să fie o perioadă în care închizi anumite lucruri, deschizi altceva în viața ta. Moartea, de asemenea, poate să reprezinte și o schimbare profundă care se petrece la modul general vorbind. Da? E ca și cum ai finalizat ceva, dar într-un mod victorios. Hai să vedem ce e cu această arcană. Poate să fie pur și simplu o perioadă de schimbări pentru unii dintre voi și nimic dificil. Soarele 3 de bâte, da, o legătură cu zodia Leu, deci răsare soarele pe strada ta. Văd aici o primă realizare, o primă victorie. Poate să fie și o perioadă în care te apropii mult mai mult de un anumit scop pe care tu îl ai, fie profesional, fie personal. Avem un 9 de cupe, 2 de cupe, deci e cu multă bucurie, cu multă împlinire. S-a întors pajul de spade, deci văd aici că ești foarte, cum să zic eu, cu pajul de spade, ești foarte curios sau curioasă. Da? Hai să vedem. Încă un mesaj. Avem 2 de monede, da? Pentru tine. 2 de monede, uite, poate să fie vorba despre faptul că reușești aici să-ți găsești un echilibru, poate e o perioadă în care ai reușit să te echilibrezi, poate din punct de vedere financiar, vin bani, dai bani la rândul tău, este o perioadă așa de liniște. Pentru casa ta avem 6 de monede, bani pe care îi primești, da? Sau poate niște cumpărături importante pe care le-ai de făcut pentru casă. Ce mai văd aici cu 6 de monede, poate să fie și o perioadă în care încerci să-ți găsești un echilibru din punct de vedere material. Este un echilibru personal pe care eu îl văd aici. Ia să vedem noi despre ce e vorba cu 6 de monede. Spânzuratul, lumea și împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, Balanță, Pești, Leu, Scorpion, Vărsător. Simt eu aici că poate să fie și o perioadă în care vezi lucrurile diferit, vezi lucrurile mai clar. Este vorba și despre o perioadă în care, uite, te concentrezi mai mult pe partea materială, te concentrezi mai mult pe tine ca și femeie. Uite, dacă ești femeie, este o perioadă în care în plan personal tu ești cea care reușește să aducă liniștea și pacea în familie, în cercul de prieteni, în relația de iubire. Unii totuși simt aici că, uite, aveți și un nou început. E ca și cum dai dovadă de maturitate, fie în sfera financiară, fie în general. În curând, 4 de monede, o legătură cu o persoană mai stabilă, mai sigură pe ea. Poate să fie o persoană ușor mai zgârcită sau o persoană care nu este deschisă în fața unor schimbări.
Tot cu 4 de monede, mă gândesc că e vorba aici și despre o perioadă în care lucrurile sunt mult mai stabile. E vorba de o perioadă în care lucrurile devin mult mai clare. Hai să vedem. Poate apare o veste care ți aduce stabilitate, ți aduce bucurie. Ia să vedem noi. Avem Regina de Cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Avem și 3 de cupe, da? Deci o primă bucurie, o primă victorie. Poate are legătură cu o bucurie legată de femeia asta. E vorba de o persoană dulce, iubitoare, o persoană sensibilă, cu sufletul deschis. Și mai avem aici așa, îndrăgostiții și steaua, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Vărsător. Uite, poate e o propunere pe care o primești, o propunere legată de dragoste, o propunere legată de o colaborare importantă. Avem 8 de monede, 2 de spade. Poate să fie și o persoană tăcută la locul de muncă. În viitor, 8 de spade. În viitor văd aici o persoană care e puțin stresată, cineva care are foarte multe lucruri pe cap. Tot 8-ul de spade poate să reprezinte o persoană care, știu eu, e mai stresată din fire sau e vorba de o persoană care are probleme cu legea. Poate stresul ăsta, știu eu, ține mai mult de partea mentală din ce văd. Și avem așa, 10 de bâte, asul de monede în viitor. O oarecare apăsare aici, în legătură cu un nou loc, cu un nou început. Poate să fie vorba despre un proiect, poate să fie vorba despre partea de abundență, e ca și cum te stresezi aici ca lucrurile să iasă bine. Poate e cineva care e pus la colț, nu știu, poate are un blocaj în legătură cu acest nou început. 8 de cupe, 10 de monede în viitor. Cineva renunță la un anumit lucru. Cineva renunță la o relație, cineva renunță la un anumit mod prin care se comporta, dar văd aici și pe cineva care clar e deschis sau deschisă să dea la spate o oarecare apăsare. Hai să vedem ce nu știi tu, 2-ul de bâte, ce nu știi tu, o călătorie îndepărtată pe care o faci, poate e cineva de la distanță care te privește, cineva care își face planuri cu tine pe termen lung. Și avem așa, 4 de cupe, magicianul. Ce nu știi tu? Cineva care tot amână. Da? E un personaj aici la care trebuie să fii atent, simt eu să-ți transmit. E cineva căruia nu-i place, nu-i convine un anumit lucru. Poate e cineva care nu e foarte stabil în legătură cu viitorul său, dar poate să fie aici și o persoană ușor manipulatoare sau ușor rigidă, aș zice eu. Doi de bâte, regele de monede. E clar aici, uite, poate pentru unii este vorba despre un bărbat din zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Un bărbat care își face planuri aici pe termen lung sau este vorba despre un bărbat care stă la distanță de tine și poate chiar așteaptă un răspuns sau poate persoana asta se simte lăsată deoparte, se simte distanțată de tine. Avem regele de spade, turnul, aoleu, o legătură cu zodie de aer pentru unii. Gemeni, balanță, vărsător, dar poate să fie și un dușman, un inamic aici. Cineva care reacționează într-un mod dur. Și e vorba, uite, de un sfârșit. Trei de bâte, marele preot, o legătură cu zodia Taur mai avem aici. Ce mai văd eu? Ce nu știi tu?
Poate să fie vorba despre un profesor, un mentor, o persoană suspusă, poate cineva care are un examen sau cineva care are niște principii de viață foarte bine puse la punct. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce cu doiul ăsta de bute, că e ceva de la distanță. Ei, are legătură, uite, avem femeia, ofițerul și drumul. Deci o femeie care, știu eu, e mai dură din fire sau poate să fie și o femeie care așteaptă un răspuns aici de la o instituție de stat, de la o persoană cu uniformă. Dar, repet, pentru alții e vorba și de o persoană foarte stabilă. Văduva și mesajele. Poate e o veste legată de muncă pentru unii. Constanță, uite, parcă e cineva care e cu ochii pe tine. Și o persoană supărată aici, din ce văd eu. Hai să vedem ce spune acest oracol. Oracolul vorbește despre pace și armonie. Avem roata. Se spune să, uite, e ca și cum pace și armonie. Se cere să lași aici lucrurile la voia întâmplării sau cineva care, știu eu, poate se opune unei astfel de schimbări. Poate să fie și o schimbare care se produce prin jurul tău, dar nu ține de tine. Și avem o cheie, da? O rezolvare care apare la problemele tale. Avem un ceainic, o prietenie profundă cu cineva din jurul tău. Poate surpriza are legătură cu o soluție pe care cineva o găsește. Avem coroană, onoare și respect. Da? Toate astea pot veni către tine. Deci aici e clar că se pregătește ceva, dar e ca și cum tu încă nu știi despre lucrul ăsta. Pe neașteptate, 2 de spade. Pe neașteptate cineva tace, cineva nu comunică. Pe neașteptate cineva evită să ia o decizie. Avem așa, pajul de bâte, cavalerul de bâte, pe neașteptate. O persoană aici foarte grăbită, cineva care vine pe repede înainte, către tine. Este o persoană entuziasmată. Și avem așa, judecata și marea preoteasă. Pe neașteptate, uite, poate să fie o întâlnire aici cu niște prieteni sau o revedere sau o discuție în familie, dar ideea este că aici ies niște secrete la suprafață sau ies niște informații la suprafață care sunt destul de puternice din punctul meu de vedere. E vorba de cineva care se grăbește foarte mult. Pe neașteptate, da? Cineva care nu știe ce să mai zică și uite, are legătură cu banii. Hai să vedem. Încă o carte. Pe neașteptate. Ce cu personajul ăsta care nu comunică? E o persoană geloasă. Da? Cineva, nu știu, care e prins. Cineva care e prins, în fapt. E ca și descoperi că cineva înșeală, cineva minte, dar se descoperă ceva și aici apare supărare. E ca și cum persoana asta nu mai are ce să zică, nu mai are ce să spună sau ce să facă. Și avem moartea și boala. Deci e vorba aici despre sfârșitul unei perioade bolnave, sfârșitul unei perioade complicate. Ce o să te mire? 2 de monede. Cineva care va încerca să te bine dispună, cineva care îți oferă bani, poate să fie și o tranzacție care se face în jurul tău. Ce o să te mire? Poate avea legătură cu o persoană care încearcă să-și exercite, știu eu, drepturile. Avem așa, împăratul și justiția, o legătură cu zodia berbec, zodia balanță. Ce o să te mire pe tine aici? E vorba de o hotărâre care se ia
pentru liniștea din cuplu, pentru liniștea din casă. E o hotărâre la nivel înalt. Posibil să fie vorba despre un șef sau despre o persoană suspusă sau despre partenerul de viață, despre cineva important din familia ta, poate, care, uite, ia o hotărâre foarte înțeleaptă. Și avem aici, uite, 7 de spade, 6 de spade. O persoană foarte diplomată de la drum sau e vorba de o persoană care încearcă să te convingă aici de ceva legat de o călătorie. Nouă de cupe. Și multe emoții, văd eu. Na, hai să vedem încă o carte. Ce să te mire? Ce-i cu personajul ăsta? Cineva care, uite, evită ceva legat de dragoste. Da, pentru că doiul de monede poate să însemne și că cineva tot amână, da? Tot jonglează așa cu hotărârile. Și te repet, ce o să te mire e o veste de la un bărbat. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Și avem așa, triumf peste obstacole, peste probleme. Da? Deci prima dată e vorba de un triumf, cineva depășește niște probleme. Apoi avem inimă, iubire, afecțiune profundă și grijă. Cineva care îți poartă de grijă. Iar apoi avem ultima carte, muntele, provocări majore pe care le vei trece. Interesant. Cineva te va face să faci ceva contra voinței tale. Avem aici un mesaj. Posibil, dacă împăratul ăsta e foarte autoritar, să zic. Și avem trandafirul. Romantismul este în aer. Poate e cineva care te place și care e dispus să facă orice, doar să te cunoască mai bine. Pentru că, repet, eu simt aici că e vorba de cineva care fie e la distanță de tine, fie este o persoană care încă nu te cunoaște foarte bine. Poate pentru alții să fie și o persoană care e în așteptare, da? Așteaptă ceva. Dragilor, pentru cei mai mulți dintre voi avem așa. Cineva nou intră în viața ta. Deci, eu cred că e clar mesajul. Da? Cineva nou intră în viața ta. Și avem bani, da? Bani. Hai să vedem acum ce spune și acest oracol și încheiem. Oracolul spune așa, oferă timp. Totul se poate face în timpul divin. Lasă lucrurile să curgă. Avem aici. Iar apoi avem confuzie. Cineva îți spune ceva. Și de aici apare o confuzie foarte mare. E un personaj aici care totuși încearcă să spioneze. Și avem așa. O întâlnire noaptea, aici ți se spune să te pregătești să cinezi cu cineva, să servești un vin, iar apoi avem gardianul, da? E cineva pe care tu l-ai pierdut și care te protejează. Ia o decizie, provocări, luptă interioară, și avem aici mincinosul. Deci, dragilor, surpriza poate are legătură și cu o minciună. Da? Și ce mai văd aici? Un ciclu. Soartă, destin, karmă, ceva se termină și începe altceva. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.